Ucraina ca distragere atenției. Narațiunea războiului ruso-ucrainian cade. Moraevo. În videoclipul de astăzi voi vorbi despre narațiunea așa zisului război ruso-ucrainian din perspectiva mass mediei de propagandă occidentală care este pe cale să cadă. Occidentul, reprezentat de SUA, și Estul, reprezentat de Federația Rusă, au fost de acord să lupte în Ucraina. Toate acestea, propaganda a funcționat atât de bine încât oamenii credeau că acest război este doar despre Rusia versus Ucraina. Este locul în care culturile se combină și se autodistrug simultan, un alt loc pentru un război de tip proxy între alianța SUA, NATO și Rusia și aliații săi de cealaltă parte, din păcate. Această dușmănie perpetuă a durat generații și probabil nu se va termina, chiar dacă una dintre aceste mari puteri ar dispărea cu totul din peisaj. Războiul din Ucraina este departe de a se fi încheiat și este nevoie de moderație în cuvinte, dar și de deschidere către dialog, care din păcate nu se întâmplă. Chiar dimpotrivă, se răspunde cu măsuri și mai agresive care vor răspândi războiul din Ucraina în sânul Europei. Statele Unite și NATO se așteaptă la o cădere a Ucrainei, așa că măsurile disperate sunt luate în grabă. Am avut întâlnirea informală din 31 mai 2023, declarația secretarului general al NATO, Jens Stoltenberg, în care a spus, printre alte lucruri, că toți aliații au decis ca Ucraina să devină partea NATO. Se pare, de asemenea, că s-a ajuns la fundul pungii cu muniție pentru Ucraina, iar trupele americane trimise în Polonia, alături de echipa de luptă a brigăzii blindate poloneze, demonstrează că NATO se pregătește ca Rusia să facă următorul pas pe această mare tablă de șah care înseamnă războiul, dacă se va vota ca Ucraina să intre sub umbrela NATO. Sper că acest lucru nu se va întâmpla, pentru că, doamnelor și domnilor, vom asista la o escaladare majoră a acestui război, care va pătrunde și în inima Europei, iar viața modernă și pașnică în care trăim pe timp de pace va înceta. Intrarea Ucrainei în NATO va declanșa articolul 5 din NATO, iar al treilea război mondial va începe cu siguranță. Nu există nicio îndoială că acest lucru se va întâmpla. Totul va depinde de ce se va decide la summitul din 11-12 iulie 2023. NATO blufează sperând că Putin va opri agresiunea odată ce Ucraina va intra sub umbrela NATO, iar acest lucru este un risc major pentru Europa. Iar dacă acest lucru se va întâmpla, Polonia cel mai probabil va fi următoarea țară în vizorul Rusiei. Am discutat despre Polonia într-un videoclip astrologic anterior, linkul este în descriere. Comandamentul american numărul 5 a fost înființat la Poznan, Polonia, unde ar trebui să se adune cele mai critice trupe. Polonia fiind garnizoana Europei, fiind și cea mai înarmată țară din Europa. Există semne că Statele Unite ale Americii au nevoie de mai multe resurse armate pentru a trimite în Ucraina, iar acest lucru nu se întâmplă de ieri, ci din 2014, când Donbassul a devenit un butoi de pulbere. Uzina de aprovizionare cu obuze din Scranton, Pennsylvania, și uzina de tancuri din Lima, Ohio, care produce celebrul M1A1 Abrams, trebuie extinse, întrucât nu fac față cerere. Statele Unite au avut rezultate slabe în orice război terestru, deținând supremație militară doar în sectoarele nucleare, navale și aeriene. Câteva războaie eșuate, cum ar fi cele din Vietnam, Afganistan, Irak, dar și altele, au întărit ideea că forțele armate nu au capacitatea de a se concentra pe atât de multe fronturi, indiferent de capacitatea de a livra arme în atâtea locuri, și întăresc cele menționate anterior. Așadar, s-a încercat cenzură pe YouTube și în alte medii mass media de pe internet, pentru că anumite știri din zona Bakhmutului, regiunea Donetsk, Ucraina, să nu iasă la iveală tot mai puțin posibil, pentru a minimiza impactul și a mușamaliza ce se întâmplă acolo. Dar acum totul iese la iveală și are sens. Narațiunea războiului ruso-ucrainian prezentată în mass media occidentală cade. Există semne de disperare atât în NATO cât și în Statele Unite. NATO vrea să pară puternică și unită, dar nu este. Acest lucru este dovedit de deciziile desincronizate de a sprijini Ucraina, care se vor vedea și mai mult la summitul din iulie anul acesta de la Bruxelles. Pe de altă parte, la conferința anterioară desfășurată la București, Statele Unite ale Americii și-a reafirmat promisiunea de a sprijini Ucraina. Există și o dilemă pe care o are NATO cu privire la situația pe care o eventuală acceptarea Ucrainei în blocul NATO va genera. Între timp, Rusia a început să-și desfășoare forțe nucleare tactice în zona Belarusului. A confirmat președintele Belarus, Alexandru Lukashenko, criticat dur Statele Unite pentru această ipocrizie, pentru că americanii au baze nucleare în Volkel, Olanda, Kleine-Brogel, Belgia, Buchel, Germania, două baze la Aviano și Gate în Italia și în Turcia la Incirlik, cu o capacitate estimată de 100 de bombe nucleare B-61, conform
statist. Statele Unite nu își permit să piardă această bătălie, chiar și mass media și actuala administrație trebuie să iasă bazma curat. Altfel, toate aceste apariții în Congresul American, Biden și toți susținătorii războiului vor părea niște clovi. Zelensky încearcă să obțină acest sprijin prin prezența unor atacuri în zona Belgorodului, dar și declarații ridicole precum modul în care un sistem de apărare SAM american a doborât o rachetă personică rusă, ceea ce este o minciună. În primul rând, sistemele SAM Sol-Air din SUA pot dobori vehicule zburătoare cum ar fi elicoptere și avioane, timp ce rachetele ruse Kinzhal, care au viteză efectivă de 10 Mach, nu pot fi doborâte de asemenea sisteme. E ca și cum ai încerca să dai cu o piatră să nimerești o pasăre. Prin comparație, majoritatea avioanelor de luptă moderne au o viteză de 5 Mach, care este un plafon minim de unde pornește marja de viteză a rachetelor hipersonice, precum ar fi Kinzhal. De asemenea, va avea loc o întâlnire importantă ce ar putea afecta întregul stabiliment american, dar și în toate legăturile pe care acesta le are sistemul global. Este vorba de întâlnirea țărilor BRICS din Cape Town, în Africa de Sud. Întâlnirea este critică deoarece alte 6 țări au solicitat să devină membre ale BRICS, și anume Algeria, Arabia Saudită, Emiratele Arabe Unite, Bahrain, Egipt și Iran, iar multe altele și-au exprimat doar interesul. Numărul mare al acestor țări care au un interes din ce în ce mai mare în abandonarea dolarului provine din sancțiunile și utilizarea dolarului de către Statele Unite ale Americii ca armă financiară. Miza este mare pentru multe țări, dar mai ales pentru marile puteri. Pentru Statele Unite, miza este deosebit de importantă, fiindcă oarecare migrare dinspre dolar ar afecta credibilitatea Statelor Unite și la nivel financiar. Este o cacofonie ce se întâmplă și la nivel politic în Statele Unite ale Americii, în administrația Biden de câteva luni, dar și felul cum comunică liderii și cum se raportează în fața războiului și a alianței implicite. Alianța care ar trebui să-i unească. Armele trimise nu pot fi folosite pentru a ataca teritorii rusești. Totuși, acest lucru se pare că s-a întâmplat odată cu atacul de pe teritoriul Federației Ruse de la Belgorod, unde au fost uciși civili și au fost găsite vehicule militare americane. Acest lucru nu face decât să sporească faptul că poate Zelensky acționează contrar ceea ce îi dictează Washington și la un moment dat va deveni o piedică în fața acestora. Este un circ absolut, iar Zelensky este disperat de-a dreptul. Astfel că Ungaria și Grecia opresc tranșa de 500 de milioane de euro către organul European Peace Facility și nici nu au fost emise sancțiuni noi îndreptate către Rusia. Președintele american Joe Biden, aflându-se pe o pantă descendentă a sănătății mentale, s-a adresat în direct poporului rus, discreditând indirect toată mass media europeană și americană, odată cu această gafă monumentală. În Europa, Macron a făcut un gest inteligent și a mers la Xi Jinping în China, realizând că numai Xi Jinping mai poate interveni în acest proces și, prin urmare, a sărit ierarhia, între ghilimele. Chiar dacă mass media a încercat să-l portretizeze ca un actor diplomatic esențial, într-adevăr, Franța are un rol dominant în lume, dar probabil este și el îngrozit de perspectiva unui război ce s-ar extinde mai adânc în Europa. Acum, discuțiile cu China probabil nu au decurs foarte bine după reacția pe care a avut-o imediat când s-a întors. El a promulgat o lege privind industria auto, subvenționând producătorii de automobile, care va afecta, bineînțeles, și piața auto chineză, dar și americană. China este relevantă, iar dacă NATO cumva rămâne descoperită din cauza poate a implicării a Statelor Unite, și în ce mai puțin din diverse motive, ori prin incapacitatea de a produce arme suficient de repede, iar China poate interveni în acest proces. De mult timp, Statele Unite ale Americii avertizează indirect că Europa va avea nevoie de o armată. Lucru pe care l-a spus însuși președintele Donald Trump în timpul cât s-a aflat Biroul Oval, care a declarat că nu este corect ca SUA să contribuie atât de mult în NATO și că țările care o alcătuiesc trebuie să-și mărească bugetele de apărare, citez. Europa ar trebui să cheltuiască mai mult în NATO, am încheiat citatul. Dar Europa a adormit între timp și apărea pe faptul că atât interesele SUA cât și cele a Europei se alinează perfect ca un joc de Lego, dar pe măsură ce acest război se prelungește și există semne că acest lucru se întâmplă deja, obiectivele celor două părți vor diverge treptat.